Solanum pseudocapsicum, sau mărul dragostei, sau mărul lui Adam, sau cartoful decorativ. Mărul dragostei. Asta cam îți rămâne în gât aici. Da, este otrăvitor. Fiind din specia Solanum, din familia Solanum, știți, și cartoful este din aceeași familie, Solanum. Și doar tuberculul este de consum. Restul, toată planta, florile, fructele sunt otrăvitoare. Așa este și aici. Aceste fructe sunt otrăvitoare, dar arată foarte bine, având aceste fructe, este foarte decorativ, iubește lumina, chiar și soarele direct. Primăvara, vara se uită de 2 ori pe săptămână, până apar fructele, florile și fructele, udându-se mai rar toamna și iarna. Necesită primăvara, vara o fertilizare o dată la 2 săptămâni, ca mulțire prin semințe sau prin butași prelevați de la o plantă matură. Sper că v-a plăcut acest măr al dragostei și să nu vă rămână niciodată în gât. O zi bună!